Mă numesc Raluca Adam și reprezint compania Adam & Eve Diamonds Custom High Jewelry, unica casă de comenzi bijuterii personalizate și unicate de înaltă calitate din România. Producem exclusiv manual bijuterii din aur și platină, cu pietre prețioase și semiprețioase, personalizate și unicate, așa cum ești și tu. Am apelat la serviciile Creative Point pentru producție și design website, iar rezultatul este minunat. Ne-au creat un site deosebit de funcțional și frumos, elegant, perfect adaptat trendingului actual global. Recomand cu încredere serviciile Creative Point.